Salutare, eu sunt Laur și bine m-am găsit la un episod de Score Hero. După cum vedeți, sunt deja în joc. Ok. La nivelul 33. Ia să vedem. Dacă vom câștiga și dacă vom scala, dacă vom ajunge pe la nivelul 40, deci așa. Cel puțin 40, cel mult 40, adică e destul pentru mine dacă ajung în acest la nivelul 40. Vinclu. Perfect acolo. Adică trebuie să tac partea aia. Zap. Stai. A, nu e de timpurile. Acum este prima oară când joc acest nivel. Ok, după cum vedeți, eu mereu când filmez în joc ceva gen. Am toate viețile full, mai ales la Score Hero acum am toate viețile full când filmez. La unde domnul? La asta. Al meu. Hai la oriță. Dă-i pas aici. Shoot. Cu portarul ea șutează, gol. Perfect aici. Pas acolo mai interior, dar și pentru aici mă bizin acolo mai sus. Spate, nici jucător. Oh my god. Trebuie să dau printre fraiere și acolo. Ok, mi-am lăsat pasă. Ia. Cât aoleu, cât de așa să fii să nu prinzi tu mingea, frate, adică te la tine și o pierduși. Ori de te o pasă prea tare, ori el pe fraier. Hai să facem și noi ceva acum. Ok, pas aici în interior. Shoot, nu dau shoot. Ba da, trebuie. Hai că încerc să dau gol. Că doar nu încerc să dau pe lângă. Pot să pas aici într-o parte. Pas la nenea. Numărul 9. Hai, înăuntru, care duce? Ăsta. Numărul 20, 26. Bă, dar cum să dau de craciul lui? Oh, uitați. Ăsta e jucător adevărat, frate, să dribleze așa acolo. Ia să încercăm nou. Lol. Bă, nu mă, parcă a fost tot un nivel tot același. Sau se pare că am jucat în spate și să mai fac niște stele. Băi, eram sigur. Da, mă, parcă același nivel a fost, lol. Nu mai știu sigur. A, nu cred, nu. Nu știu. Să-mi dau acum. Să vă uitați la episodul anterior, dacă a fost același nivel, numai că dacă a fost cu echipa asta. Nu știu ce vă care. Nivel 33, dacă am jucat în episodul trecut. Nu știu sigur. Ok, haideți să revenim acum la episodul nostru. Avem aici, intrăm în atac. Pase. Perfect. O, dacă duc acolo departe. Ia. Tu duci acolo departe. Nu, frate. Au venit ăia din spate, nu cred. Ia ne pierdem toate viețile. Pentru un amărât nivel. E rar. Ok. Cați, fratelor, și voi cum puteți. E bine. Perfect aici. Bă, se pus și ăsta într-o poziție. Hai că să ne dau pase. Ok. Perfect, pase aici, înăuntru. Intră, hai. Bă, sus. Sus, frate. Dacă dau... Ia sus un pic. Dacă dau ăla. Să dau încolo, să se ducă. Hai, prinde-o. Oh, perfect. Deci, perfect așa. I-am cu pas aici. Să pot să stau ca prostul pe șut. Oh! Vai de capul meu.
Ce iluzie am avut. Am crezut că nu a intrat mingea în poartă. Cred că muream dacă nu intra mingea în poartă. O zi atunci că scrisă easy, parcă scrie prin. Du-te, frate, nu-i corect. Nu e problema că ce echipă mi-a dus ăștia. Mi-am ales o echipă de cel mai praf jucător. Dacă mergea să-l vând. Am pierdut 3 vieți pentru nivelul ăsta. Ia, nivel ăsta, jucător adevărat acolo. Problema nu la primul gol, e la a doua fază. Deci nu mai dau pas la niciodată. Să fie clar. Uite la de acolo. Dacă te duci pe de bat. O să faci mai nu. Bă, da, cum să-i fac eu ăstuia să-i dau o pasă așa mai bună? Parcă-s chiar o prieten. În sfârșit. Îți vei reveni și ție minte la cap. Cum s-au pus acolo și nu... Ia, mai avem în spate? Deci am teren liber pentru aia. Ia! Bă! Noroc! Dau la asta. Cu efect picolea. Ca pe lângă. Aoleu, am ratat fața, nu vine să cred. Oh my god. Deci dacă nu dădeam un token acolo, îmi spărgeam capul. Deci ratase faza. Incredibil eu. Eu așa de fraier să fiu. Oh, ia. Oh, cât o cap de aici. Gol. Da. Ok. Am crezut că o să rămân la... Oh, da, jucăm din nou la România. Jucăm din nou la Națională. Oh, nu. Păi și aici... Ala jucătorul nostru care joacă la Națională acum. Că avem altă echipă. Da. Era culmea să nu mă bage pe mine în Națională. Acum vreau să dau eu șut de aici. Dacă dau pe vincul aici. Oh! Ok, la Național mi se pare că mereu trebuie să dai decât un gol. Ok. Am ajuns destul de departe, nu știu dacă chiar nivelul 40, dar aproximativ să sperăm. Am avut 34, da, cred că suntem la nivelul 39, ia? Să văd. Oh, 36. Hai că vine. Numai să joc mai rapid ca să mă încadrez în timp. Perfect, aici. Da, pe partea aia? Da. Nu vreau să pierd acum. Dau pas încet. Calm. Așa. Perfect aici. Hai să pas aici. Nice. Ok, să dăm pas acolo. Am lăsat în offside. Și shoot. Gol. Oh, 3 faze. Trebuie doar rapid. A, da, mai țin minte de faza asta. Tot terenul liber. Perfect aici. Ok. Azi și mâine voi filma foarte târziu pentru că sau nu știu dacă aparent voi filma. Bă, mă pus să-ți dau și de aici. Sper că am 7 ore mâine. Sper avem cum să dau gol. Cristi, vreau să dau la ăla. Mi-a scăpat de și din nou. Hai că aproximativ am ajuns și noi la nivel 40. Totuși dacă am jucat de 3-4 nivele. Hai cu gol. Bă, o luase. Acum avem și noi 5 minute. Facem și noi de
13 minute măcar. Facem și noi mai lung. Deci v-am spus care e chestia cu YouTube, că nu te lasă să filmezi mai mult de 5 minute, de 15 minute. Pe la alții YouTuber, da. Dar nu știu, la ale prelungește YouTube că au ajuns mai mult sau ceva de genul. Mai e pe unul. Îi dau tare acolo. Perfect. Hai că risc cu al meu. Ok. Awesome. Și gol. Unstoppable. Ok, apare, nu știu dacă ați văzut, dar mi se pare că am dat pe lângă acele duși. Și tot să apăs. Hai, te rog, nu te pune de așa depărtare. Bă, îți bagi joc de viața mea. Mă, ce gol de ce acolo. O, de ce tate gloriu, că e rău meu. Hai să mai vedem. A, până la nivelul 40 terminăm sezonul. Ce dau gol? Șut. Ah! Trebuie să dau și ăsta. O da pas. Hai tu. Tu de acolo, o prinde. Bă, dar ce dau? Cred că nu merg jucătorile mai tare. Hai tu acolo. Tu ăla. Prinde. Prinde mingea. Bravo! Scrie română. Nice move. În offside. Avem șans decât la acel jucător. Parcă-s cu ăla. Oh. Vedem aici un șut ușor cu capul. Nu un șut, un gol ușor cu capul. Pentru că șutul e cu piciorul. Al nostru e în offside. Nu. Nu pare că e în offside, dar... Da, ok, pentru că era jucătorul din faza noastră. Era mai avansat, cum să spun. Oh, perfect. Ia câte stele trebuie să strâng. 68. Vai de cap meu că am strâns peste 68. Am strâns 77. Laur. E balovitura liberă. O prins. Ah. Ok, deci apare nu pot să dau. Aș putea să dau gol, dar... Să mai țin și eu uite-o la cât furie. Să mai țin și astea două vieți să mai joc un pic. Să nu stau să-mi pierd toate viețile pe o fază. Gol. Ok. Cred că la nivelul acum 39 voi desloca acea poză. Să sperăm că vom câștiga până nu va trece timpul. Ok, cred că avem timp de câte 2 goluri. Ia! Oh, la nivelul enervant de... Nu pot să dai gol. Nu știu, cel puțin versiul meu. Ia uite portarul nostru. Hai să dăm gol cu porta... Dar vreau să mai dau de asta. Vreau să dau gol cu portarul. What the fuck? Aparent trebuie să dau craci. Offside! Du-te cu offside-ul tău. Ok, deci, nu știu dacă voi juca acest episod, acest nivel. Da, cred că îl voi juca. Ok, deci cam atât acest episod, dacă v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like și eu voi continua cu acest serie de Score Hero. Pa, pa!